Te invit să te așezi confortabil într-un loc liniștit și să închizi ochii. Inspira adânc pe nas și simte cum aerul proaspăt îți umple plămânii, apoi expiră lent pe gură, eliberând orice tensiune acumulată. Încă o dată, inspira adânc pe nas și expiră ușor pe gură. Acum, îndreaptă atenția spre interiorul tău. Imaginează-ți că în centrul ființei tale, acolo unde simți cea mai profundă conexiune cu tine însăți, există o flacără. Această flacără reprezintă motivația și energia ta interioară, resursa ta vitală care te susține zi de zi. Observă cum este această flacără. Ce culori are? Cum se mișcă? Poate e plină de forță și luminoasă, sau poate e firavă, aproape să se stingă. Indiferent cum este flacăra ta la moment, tu ești cea care poate să o transforme. Începe prin a-ți aduce aminte de toate realizările mici și mari pe care le-ai obținut de-a lungul anilor. Te invit să le enumeri imaginar în mintea ta. Toate aceste lucruri le-ai realizat tu.
lasă recunoștința să te inunde și observă cum flacăra interioară începe a arde și mai frumos, îmbunătățind motivația ta. Acum, vezi cum copilul tău interior apare lângă tine, plin de viață, curajos, autentic. El dansează în jurul flăcării cu multă creativitate și bucurie de a trăi acum, aici, în prezent. E jucăuș și plin de entuziasm. Cu fiecare mișcare îți amintește de cine ești tu cu adevărat. Bucuria lui hrănește flacăra, o face să ardă mai puternic. Observă cum, odată cu flacăra, și nivelul tău de energie crește. În continuare, întreabă-te: dacă nu ar exista nicio limită, ce mi-aș dori cu adevărat? Lasă răspunsul să-ți vină. Apoi, fă un salt în viitor și vezi cum este viața ta când tot ceea ce îți dorești s-a îndeplinit. Ce observi? Ce simți? Cine este lângă tine? Ce auzi? Observă cât de bine te simți. Ia această stare plăcută cu tine și alimentează flacăra ta. Acum, adu-ți aminte de pașii pe care îi faci în prezent spre dorințele tale. Și spune-ți: aleg să mă răsplătesc pentru fiecare acțiune făcută și mă bucur de proces. Un pas nou făcut azi îmi garantează rezultatul de mâine. Procesul prin care trec îmi aduce transformarea care face posibil rezultatul.
Observă cum flacăra crește, iar lumina ei îți purifică aura și îți oferă energie și motivație. Devii tot mai puternică. Apare dorința de a acționa, de a face lucruri care îți aduc bucurie și împlinire. Acum, ancorează această stare repetând în glas sau în minte următoarele afirmații. Energia mea curge liber și neîntrerupt. Mă simt plină de viață, creativitate și iubire. Motivația mea crește și îmi dă putere să-mi îndeplinesc dorințele. Repetă aceste afirmații în gând și simte-te cum prind rădăcini în tine. Energia mea curge liber și neîntrerupt. Mă simt plină de viață, creativitate și iubire. Motivația mea crește și îmi dă putere să-mi îndeplinesc dorințele. Observă cum te simți. Lasă senzația de recunoștință profundă să te cuprindă. Simte asta cu toată inima. Inspiră adânc și expiră. Acum, adu-ți atenția înapoi spre corpul tău. Inspiră și simte cum energie și motivația este acolo în interiorul tău. Inspiră și expiră. Mișcă ușor degetele de la mâini, de la picioare. Întinde-te ca și cum ai trezi corpul la o nouă zi plină de posibilități. Când ești pregătită, deschide ochii.